Scumpul meu iubit, azi este ziua unei persoane minunate, iar tu știi cine este această persoană. Azi este ziua ta. Vreau ca în această zi să înceapă iar viața să-ți surâdă și tot ceea ce îți dorești să devină o minunată realitate. Îți doresc, dragul meu, să ai alături persoane care să le poți considera prieteni adevărați, să-ți sară în ajutor și să te asculte în orice moment și în orice situație. Sper și îți doresc să fii înconjurat de oameni care îți vreau binele cu adevărat și nu permite nimănui să profite și să se folosească de slăbiciunile tale pentru a-ți face rău, să-ți provoace tristețe, deoarece, iubirea mea, nimeni și nimic nu trebuie să fie în stare să-ți ia zâmbetul și fericirea ta. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat cel mai frumos și protector înger. Îți mulțumesc ție pentru că îmi dai iubirea ta. Aș vrea să îți exprim cât sunt de fericită că te am, la cât e de frumoasă viața mea alături de tine. Tu nu poți să-ți imaginezi acea fericire ce mi-ai dăruit-o și mi-o dăruiești zi de zi, fără măcar să știi. Tot ce mă înconjoară, privesc și simt, fără tine își pierd semnificatul. Îmi lipsesc îmbrățișarele tale, sărutările tale, căldura ta, îmi lipsește parfumul pielii tale, îmi lipsești și gata. Vreau și doresc nouă un raport plin de sentimente pozitive, matur și iubire reciprocă. Ești unica persoană ce o iubesc și o doresc cu toată ființa mea și sper să rămâi ultima pentru tot restul vieții mele. Sufletelul meu, acceptă această iubire ce ți ofer. Primește-o profund pentru că e unicul lucru frumos, onest, sincer și imens ce pot să-ți dăruiesc cu toate puterele mele. Te iubesc până la imposibil. Te iubesc și îți doresc toată dragostea și fericirea din lume. Îți doresc tot ceea ce nu ai putut să ai. Îți doresc tot ceea ce ai putut să ai și nu ai vrut. Îți doresc să găsești și să ai tot ce mereu ai visat și ai dorit cu toată inima ta. Tu ești visul meu în fiecare noapte și în fiecare zi când nu ești lângă mine. Ești viitorul meu, ziua de mâine, viața mea, fericirea mea, ești tot, încât fără tine nu mă simt vie. Ești strada mea, destinul meu, puterea mea, sufletul meu. Îți mulțumesc că existi, iubirea mea, deoarece de când te-am cunoscut, inima mea bate puternic pentru tine. Și îți doresc multă sănătate ca să poți face ca inima mea să bată în continuare. Împreună cu tine am învățat cât e de frumoasă viața. Am învățat privindu-te și trăindu-te. Eu, împreună cu tine, am învățat că cea mai prețioasă fericire ești tu. Îți urez sincere felicitări, scumpul meu, ție ce ești departe de mine, dar mereu foarte aproape. Ție ce te iubesc peste măsură, ție ce te respect mai mult ca pe oricine, ție ce ești mai important ca orice, ție ce te simt mereu cu mine, ție că mă alinți, ție că mă faci să zâmbesc, ție că m-ai ales pe mine și sper că acum zâmbești. Îți doresc o mare de surprize, îngerașul meu. Sper, într-adevăr, că azi să fie ziua în care multe schimbări pozitive să se întâmple în viața ta.
Eu, din păcate, nu pot fi fizic alături, dar sunt aici. Și de câte ori vei avea nevoie de mine, eu am fost, sunt și voi fi mereu. Vreau ca drumul nostru în viață să ne ducă împreună până la soare și fericiți să luăm câteva stele în buzunare, ca să sclipim oriunde ne-am afla în această lume mare. Te iau de mână, lasă-mă să te fac să visezi și hai să-i învingem pe toți. Alături de tine am descoperit ce este iubirea și tot ce ne unește e puternic și special. Ai transformat iubirea într-un efect ce a pătruns adânc în inima mea, fără ca să vreau. Nu voi uita niciodată momentul când mi-ai zis pentru prima dată: nu vreau să ți se întâmple ceva, eu doar te iubesc. Plângeam cu lacrimi de fericire, nu reușeam să cred că mi-ai zis pentru prima dată: te iubesc. Nu voi uita la fel cum alergam pe scări la miezul nopții să-ți sar în brațe, chiar dacă ploua cu găleata. La mine era senin și soare în inimă. Doresc și vreau ca visul nostru să se împlinească și într-o zi să mă trezesc cu tine la ușă, luându-mă în brațe, să aud cum strigi de bucurie: iubire, eu am venit pentru totdeauna, nu te mai las singură, niciodată. Felicitări, viața mea, îți vreau tot binele din lume, te iubesc enorm și îți voi dărui tot ceea ce ți-a lipsit în viață. Te ador, la mulți ani, cu multă dragoste și sinceritate, a ta, Mariana. Te iubesc.